Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod. Este foarte devreme, dar înainte să înceapă episodul, aș aprecia foarte mult dacă, bineînțeles, dacă vă place canalul, vă plac episoadele, dacă m-ați ajuta cu un like, un subscribe, bineînțeles, dacă nu sunteți deja abonați, și ar ajuta și mai mult propulsarea canalului dacă ați lăsa un comentariu. Mulțumesc foarte mult! De data aceasta, după cum vedeți, este încă întuneric afară, este dimineață foarte devreme. Voi pescui pe un baraj nou pe care n-am mai pescuit până acum. Voi pescui la Clean. Pe acest baraj sunt și păstrăvi și cleni, doar că în ultimii ani clenii au preluat conducerea. Așa că voi pescui la Clean. Astăzi este prima zi, probabil că voi pescui 2 zile consecutive, să vedem. Nu am foarte mult timp la dispoziție să pescuiesc, pentru că sunt într-un mini concediu de 3-4 zile cu familia. Așa că nu am decât câteva ore dimineața să pescuiesc. Voi încerca să scot maxim din aceste ore, dar este o zi, cel puțin astăzi, este o zi de explorare. Nu știu cât pește voi prinde, e posibil să prind bine, e posibil să nu prind bine și să mă prind de anumite chestii la sfârșitul partidei. Și atunci voi încerca să fructific ce am descoperit în prima zi, în cea de-a doua zi. Dar asta rămâne de văzut de pe apă. Sunt singur, sunt cu caiacul echipat cu motor electric. Haideți să explorăm, să vedem ce se întâmplă. Așa cum am spus, pe un nou baraj de care This could be the moment we've been waiting for, the chance to feel alive. Bineînțeles că am dat ceva și n-am mai primit înapoi. Mersi, Ali. Am uitat complet de chestia aia. Și acum trebuie să improvizez ceva ca să pot să filmez așa cum trebuie. E aproape rezolvată problema. Dacă n-ai de lucru la prima oră, ți se face. Am un lider mai scurt, mai încât să leg. Vreau să încep să pescuiesc. Dacă prima porțiune o voi face cu markerul. Teoretic sunt all set up, dar înainte trebuie să calibrez motorul. Dacă ai telecomanda aceasta și pucul acela, practic motorul este de fapt un Terova în toată regula. Senzor offset, așa. M-aș fi bucurat dacă era treaz domnul care e venit aici, care era cu barca gonflabilă acolo pe mal. Ne culegeam niște informații. Nu de altă, dar nu cunosc lacul deloc. E prima oară când vin aici. Măcar așa mai aflam una alta. Ce e de făcut? Ce se prinde? Nu se prinde? Faptul că nu s-a trezit prea devreme, așa cam încurcă un pic cu gândurile, pentru că am impresia că nu se prea prinde. Dar în același timp, dacă nu s-ar fi prins, probabil că nu ar fi fost pe aici. Cine știe, nu știu ce să zic. Sper să mă înșel și să prind pește, vă dați seama. Și locul ăsta oricum arată mai mult a păstrăv decât a Clean. Dar hai că începem să pescuim imediat la Clean. Să vedem dacă activăm niște pești. Nu știu cu ce să încep. Culori mai naturale, mai turbate, mai vibrații mai mărunte, mai agresive, jerkbait-uri. Deci totul arată splendid, sincer să fiu. Hai să mai schimbăm. Știți cum e? Când încerci să pescești pe un lac nou, trebuie să ai primul atac. După ce ai primul atac, ți se mai luminează un picuț fața. Momentan nici nu știu dacă sunt pe malul pe care ar trebui să fiu. Nu-mi dau seama. Aș filma niște cadre frumoase, pentru că tot arată splendid. Dar în același timp, parcă aș vrea să prind și primul pește. Încă nu văd nicio mișcare la barca pe care am lăsat-o în urmă. Deci cineva încă doarme. Ori pescuiește mai mult după masa, ori
Bineînțeles, sper să nu fie partea cu ori nu prea mănâncă peștele. Oricum o să mă bucur de ieșirea aceasta. Trebuie să prind cel puțin câțiva clenuți. Nu se poate așa, să mă duc cu mâinile goale goluțe acasă. Întrebarea este ce ar trebui să le dau. Asta este întrebarea care doare. La copacul ăsta ar trebui să am măcar o atingere. La copacii ăștia. Mai bine spus. Bineînțeles, dacă lansez unde trebuie. Dacă nu lansez. Și surpriză! Nu dete nimic. Trec pe malul celălalt, că îmi place mai mult, plin de butuci căzuți în apă. Dar de la cum s-a defrișat pe mal, acolo că sunt mai mulți butuci. Mai dăm pe gât o cafeluță obosită. O cafeluță obosită de la benzinărie luată ieri. Dar suficient cât să-și facă de cap în sângele și în creierul meu, cofeina. Cum ați văzut, sunt treaz de la prima oră. Asta pentru că nu știam nici pe unde se intră, nici cât durează până ajung la coada lacului. Chiar prin coada lungă a lacului am intrat. Nu cunosc lacul. Nu vă pot descrie ce miros plăcut de apă curgătoare de munte am simțit când am oprit mașina. 5 zile asta aici așa-și pescui. Așa de dimineața până seara să mă satur. Să mă satur. Satur. Cred că am avut prima prezentare. Am avut ori niște adieri, ori cum a trecut pe deasupra crengilor copacului, nu-mi dau seama. Cred că a fost pește. Da, și acolo a fost pește. Prima țăcăneală. La cel mai popular wobbler de pescuit clean din România. Haira. Ia să-i dau, să avansez un pic. Bă, haira ăsta e, poate și din culoare, nu știu, că încă nu știu ce le place la clenii de aici. Dar e primul clenuț pe ziua de astăzi. Ne udăm un picuț mânuța. Zici eu că e rece apa, dar parcă nu mai mi se pare așa de rece. Asta s-a terminat la mine în bocanci. Spermă de pește în bocanci. Se mai întâmplă. Ia să vedem, ne mai dă unul. Asta a dat pe pauză chiar. Da, am avut câteva adieri. Chiar așa, poate îi place galbenul ăsta. N-ar fi prima oară. GoPro stop. Nu. Niciun stop. Mai avut o țăcăneală. Nu sunt mari, dar
A venit până aproape de barcă, dar văd că sunt activi. Trebuie să-mi dau seama dacă e din culoare sau e din altceva. Pentru că nu dau hotărât și dau ting-ting. Uite, iar am avut. Să băgați printre crengile astea. Mai iese câte un ting, mai dă câte un țac ting. Uite, ăsta au și venit după ea. L-am văzut, pitic, amărât. Da, sunt mulți și mici aici. Ia să încerc o variantă. Scot niște oscilante la interval. Ce să-mi dau seama aici ce le place. Ținând cont că am găsit peștii. Dacă le place ceva anume, au nu prea. Hai să vedem cum merge oscilanta aceasta. Na. Să fi găsit pattern. Să fi găsit pattern. Un pattern deosebit. Tonus mari. Aoleu, ăștia la depus aici, de aia sunt așa mulți. Așa târziu. Luna octombrie acuș. Na, uite pe ce culoare. Pellet, cred că îi spune la culoarea asta. Sau ceva cu pellet, în orice caz. Deci clar sunt la depus. Primul pește pe care l-am prins mi s-a terminat direct în bocanc. Al doilea s-a terminat și el. Dar am avut grijă să nu mi se mai termine în bocanc. Încă sunt mici peștișorii. Dar ne lăsăm pe malul acesta și până la urmă găsim și ceva mai mare. Malul ăsta e mai umbrit și are mai mulți copaci căzuți în apă față de celălalt care pare mai sterp așa. Aici chiar foarte mulți copaci căzuți în apă sunt. Uite, pe pauze văd că le place astăzi. Sau cel puțin pe pauze am prins până acum pești. Dar trebuie să oprești la momentul potrivit. Și nu știu care este acel moment potrivit, dar am avut din nou prezentare pe pauză. Hai de capul meu, că am avut prezentare pe pauză. Ce ciocană dată asta. Ia să-i mai dăm o dată. Deci să vedem pe cine mai enervăm. Dar văd că numai la copacul ăsta, la ăștia la doi, nu s-a prezentat nimeni, așa, la prima vedere. Bine, nu sunt deloc mari clenii de aici, dar e suficient și dacă sunt mulți ca să ne distrăm un picuț. Uite, am găsit ceva. De ce am pus HM caelul ăsta? Pentru că am văzut că le place ceva cu galben. Am văzut că le place ceva cu galben. Dar parcă trebuia ceva ce să meargă mai jos, căci crengile copacului se duc mai jos. Acum văd că se ridică după ea. Asta văd că e depus, nu, asta numai căchiță face. Așa că am pus ceva cu un semnal mai colorat în coadă, în speranța că ar putea fi mai enervant. Hai să încercăm și la ăsta, la alt copac, acum că am găsit ceva ce pare a fi interesant pentru ei. Momentan cam toți am prins dând spre același copac căzut în apă. Stau ancorat din motorul electric. Ăsta e principalul motiv pentru care l-am montat pe caiac. Aici dacă trebuia să las sfoara cu ancora, nu știu să vă zic ce adâncime ar fi avut, dar poate să aibă direct 30 de metri aici sub mine. Trebuia să am la sfoară în caiac ca să stau să dau pe locul ăsta mai multe mâini de numai. Nu am sonar, nu am nimic, am venit așa mai light un picuț. N-am mai montat sonarul de data aceasta. Mai dau 2-3 mâini și o întind de aici. Vreau să caut și ceva mai
niște clenuți mai îmbrăcați. Aici văd că sunt toți cam standard. La fel cum am găsit copacul ăsta, mă gândesc că mai găsesc și alții. Îi scade puțin adâncimea spre maluri, adică vine o întinsură așa mai lungă, așa că pun înapoi haira pe care am prins primul pește. Pun pentru că ăsta nu coboară așa jos și sunt șanse mai mici să se agațe, plus că se lansează și foarte bine. Aoleu, ciudat ăsta. No. Tăcleană-i. Dar uite, după asta a venit unul mai... Mamă, câți cleni vin după ăsta. Da, da. Da, da. Nu, nu. Nu te rog, nu. Nu, nu te zbate. Cum l-am pus pe roninul ăsta, luat pe un deț de țuică. Cum am prins un clean mai frumos. No, asta încep să arate deja mai seamănă a cleni. Stai că-ți dau drumul. Măi, ficior, stai că-ți dau drumul. Poate le plac asta cu gercuielile. Bravo, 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 bravo! Ronin. Hunter Ronin. Și ăsta l-am confiscat din Polonia când am fost chiar la Hunter, la fabrică. Vedeți că e un pattern așa cu puțin gălbui, portocaliu pe burtă și niște buline purple, mov. Uai, ciudat asta. Fii atent. No, fii atent acum. Ce-ți dau eu ție? Dulce păpădie. Dulce păpădia vine reglată, nicio problemă, avem o brișcă în barcă. Este link și pentru tutorial pentru cei care nu știu cum se reglează din brișcă. Ia în partea aia. Sunt mult mai ușor de reglat așa. Spun asta pentru că dacă le reglezi din clește, riști să strici ochetul. Așa, le dereglezi cu tot. Mă merge perfect. Uei! Dacă prind la ăsta oranj, urât așa, cum îi, va fi the end of the game. Deci băieții nu e pe adâncime, că i-am văzut. E nasol când îi vezi așa, că știi, cam știi că nu-i mai prinzi. Ia să încercăm cu copilul ăsta. Este. Așa, mă, tati. Da, văzut că sunt peliculă. Stai de mincioc. L-am scăpat. L-am scăpat. Văzut că-s mai sus. Și că am pus un pil de la Kenart. Am dat și zang. M-a luat de mânecă. Plin de cleni frumoși aici pe zonă. Să opresc un picuț motorul pentru că am văzut o grămadă de muscăreli. Ce fain a fost ăsta. Dar l-am ratat. Și soarele ăsta deja am ajuns cam târziu pe aici. Pe zona asta unde arată atât de bine. Dar hai să vedem că poate nu este totul pierdut.
dau razna. Deci eu atâția cleni mari la un loc n-am văzut niciodată de când mis. Inclusiv clean de 3-4 kg am văzut. Mai înainte, urmărindu-mi năluca din umbră. Și aici, dacă eram la prima oră, sincer, cred că făceam treabă ca lumea. Dar nu am fost la prima oră aici. Și asta e rezultatul, din păcate. Mă încerc să caut o nălucă la care să am măcar un clean din ăsta să prind. Măcar unul. Cum că am găsit. Și când mă gândesc că nici n-am vrut să intru în golful ăsta. Hai să punem ceva negru, un Kenhardt Hunter. Pe negru. Uei, ce-a fost aici? GoPro, da! Deci sunt mulți dați mici, dar mâine revin. Deci e imposibil la ce cleni am văzut aici. Mamă, ce de puiet acolo. Știu și cu ce să dau. Pilul ăsta văd că e exact ce se cere. Mai prea multă lumină în apă. Astăzi a fost o zi de cercetare mai mult. Am prins cleni, dar nesemnificativ. Adică mai nimic, să zic așa. Acum mai încerc să păcălesc unul așa pe ultima 100 de metri, pentru că am văzut că se hrănesc, adică cei care se hrănesc undeva mai aproape de peliculă. Am avut chiar câteva sărituri la top water, la un HMKL 33 Top Runner TR. Și acum dau cu un Kenhardt Pil care are o bătaie mai măruntă și nu evoluează foarte jos, dar este sinking și se lansează foarte bine. Pe ăsta am mai avut câțiva pești și foarte multe urmăriri. Am văzut inclusiv un clean de vreo, nu exagerez, cred că 3-4 kg. Partea nasoală este că acum dacă nu mulinez repede, nu o atacă, adică vine după ea, urmărește și dacă o opresc, fuge de nălucă în momentul acesta. Fiind luminositate foarte multă în apă, vreau că a ieșit soarele, nu bate vântul, apa este extrem de limpede, așa că sunt foarte circumspect, asta și pentru că văd cam tot ce se poate vedea la ora aceasta, adică nu mă mai aștept să prind nimic de acum încolo. Dacă am noroc, poate se mai enervează unul din ăla mai îmbrăcat și se repede la nălucă, dar șansele sunt foarte mici ca acest lucru să se întâmple, cel puțin așa cred. I-am căutat până acum, nu de mult, cu voblere mai de adâncime, pentru că mi s-a părut că sunt mai potrivite, dar la ce am văzut aici, unde erau foarte mulți cleni, chiar am avut multe urmăriri, adică dacă erau la bătaie, la depunere, ceva de genul ăsta pe coadă lacului, n-aș fi avut nici măcar o urmărire, dar am avut foarte multe urmăriri. Chiar cred că dacă vin mâine dimineață și aici la prima oră, ar trebui să am șanse destul de mari ca să prind ceva mai frumos. Sunt la ultimele lansări, este cam ora 11, dar nu adie deloc vântul, este super senin, apă super limpede, așa că mai dau câteva mâini pe ultima 100 de metri, pe care mă întorc la mașină, pun caiacul pe mașină, pentru că nu pot să stau toată ziua. Am venit să petrec timp mai mult cu familia decât la pescuit, așa că pescuitul este doar un accesoriu în această ieșire. În mod normal, dacă aș fi stat toată ziua pe zona asta unde am găsit pești, aș fi revenit mai penserate. Sunt convins că aș fi prins ceva, sau dacă s-ar fi întunecat afară, s-ar fi norat, ceva de genul acesta. Nu este cazul, pentru că nu mai pot să stau, dar fac tot posibilul să revin mâine la prima oră, să intru pe întuneric și să ajung aici la crepuscul. Chiar la primele minute ale dimineții încerc să ajung pe zona aceasta unde am văzut cei mai mulți cleni mari pe care am văzut cu ochii mei din viața mea. Așa mulți pești mari concentrați într-un singur loc n-am mai văzut pe niciun lac până acum, vă spun sincer. Am fost pe ceva lacuri, nu pot să mă plâng. O să mai pregătesc niște năluși pentru mâine. Aici la colțul acesta din fața mea o să închei această ieșire.
Am mai vrut să vă mai arăt o agrafă foarte mișto. Au mai fost făcute și de alte companii agrafe de genul ăsta. Aceasta este făcută de Relax, chiar de Relax care fac gumele. Și de pe asta nu poate să iasă wobblerul pentru că partea din spate, de aici așa, apasă efectiv pe tijă, ceea ce nu permite wobblerul să iasă decât dacă îl forțăm noi. Începând de astăzi, sunt agrafele mele preferate și vor fi agrafele mele preferate atât pentru pescuitul șalăului, cleanului, jig, wobblere, nu contează. Cred că le voi folosi de acum încolo doar pe acestea. Dacă v-a plăcut și acest episod, vă rog frumos nu uitați să dați un like, un subscribe, m-ar ajuta foarte mult. Și bineînțeles, dacă nu vă cer prea mult, împărtășiți acest episod, share-uiți acest episod și lăsați un comentariu pentru că ajută foarte mult la propulsarea acestui canal. Vă mulțumesc foarte mult, ne revedem în următorul episod, teoretic tot de aici, dar sper că cu niște pești mai mari. Fire întinse, aici Andrei Sava. Am făcut-o și pe asta. Am rămas împotmolit exact la buza apei. Cam asta am reușit să fac. Mi-a ajuns salvarea, nu este în formă de jeep. Aici am adus aminte cartoare. Mai am 80% baterie de ieri. Mamă, ce clenoc! Înțelegeți de ce am ieșit eu azi la pescuit? No, ăștia cleni, frate. De ce e ăsta aici, frate? Eu n-am mai văzut așa ceva. De când m-a zistrat mama cu ceva.